O, Irod, îndrăznește și înăuntru poftește împreună scozia. Azi nașterea ta, Hristoase, Dumnezeul nostru, răsărit al lumii, lumină cunoștință, căci întânsa ceea ce sluja stelelor, de la stea s-au învățat să se închine ție. Soarele dreptății și să te cunoască pe tine, răsăritul cel de sus, Doamne, mărire ție. Sculați, frați, și nu dormiți și de grabă să porniți, căci în orașul jidovesc ce Viflainul numesc, s-a născut Mesia precum se scrie prorocirea, și gace pe vânt uscat de îngeri înconjurat. Dacă nu mă credeți pe mine, iată steaua care vine. Eu am 20 de oi, Eu am 20 de oi, eu-i duce și eu un miel doi, eu-i duce și eu un miel doi. Eu sunt păstor la oraș, Eu sunt păstor la oraș, eu-i duce și eu un caș, eu-i duce și eu un caș. iată și eu am oi 10, Iată și eu am oi 10, eu-i duce și eu un berbece, eu-i duce și eu un berbece. Eu spre otul serafim, eu spre otul serafim, vin și eu din Ierusalim, vin și eu din Ierusalim. mă duc și eu să mă închin. Mă duc și eu să mă închin, o litră, 2 de vin, o litră, 2 de vin. Să dăm una din 10. Ce ne facem crai prea înalte, că nu știm în care parte. În oraș când am ajuns, steaua noastră s-a ascuns, cel urma pe Hristos de la Ierusalim în jos. O, frate, nu te întrista, că steaua se va arăta și vom întreba pe Norod sau pe împăratul Irod. O, frate, tu rog gândești, ca din el să ispitești, nu știa aceea zău, dar vrea răul lui Dumnezeu. Ce cuvinte tu îmi spui? Ce vorbește aceea? Zici-o, frate, nu mă crezi, hai cu mine doar să vezi. Mergem de la fie acasă, că de el nimic nu-mi pasă. Mergem doi și intrăm pe Irod să întrebăm. Dar intră tu înainte și întreabă în al părinte, unde în acest tinul Domnul Ceresc s-a născut. Alminter mă gândesc că mai bine nimeni. Nu te tot gândează, mergem și o întreba. Înălțate împărate, am venit la tale pate și la ta împărăție pentru o mare bucurie. Ce bucurie așa mare face la mine întrebare? Spune odată, n-aștepta vorbă rugată. Azi noapte un vis minunat, pe noi ne-a credințat. Căci în acest ținut, Domnul Ceresc născut. Ce vorbești, doar ești beat așa că-ți un împărat? Ce crai ai pomenit tu să se nască într-o țară împărătească? Te rog să ai puțin haz, să nu te superi în zadar. Căci în acest ținut, Domnul Ceresc născut. O, crai fără de minte, pe mea cu dinainte, că-și de ea sabia mână te fac praf și țărână. Vezi, omule, nu ți-am spus ceea ce am avea pentru Iisus, cu acest împărat viclean, lui Iisus mare dușman. O, dar tu te amăgești, de așa prostii vorbești. O, dar tu te temi de el, de un om slab și Michel. Lasă-mă pe mine să-i vorbesc, eu să-i spun, să-i povestesc că ești o inimă slabă și e ficos ca o babă, că-și pentru crai cere și viața mi-o jertfesc. O, roade luminate, te cinstesc ca pe un împărat, dar și tu să-mi dai mie cinste de crai ce mi se cuvine, ce întreb eu de la tine să-ți fii apriat și bine. Tu cu acest cuvânt grei tu tare pe mine m-ai rănit. Spune ce ai de spus, iute, și dinaintea mea du-te. Spune ce vrei să ceri și dinaintea mea să pierzi. Pentru Iisus cel mare face la tine întrebare, să ne faci cu născuți unde Iisus a născut. Ce tu de Iisus vorbești? Ce mite lingușești? Ce domn mare a îndrăznit de până la mine a venit? Ca să spună că s-a născut Iisus în acest ținut. Nu știu, n-am auzit, nu s-a făcut, nu s-a pomenit ca el să se nască, un crai de viță împărătească. De n-a fost acum să-ți vestim și această veste. O zie, nu știu unde să se scrie despre această prorocire. Ba, parcă mi-aduc aminte, sfinte prorocii cuvinte, ba, chiar știu foaia și locul unde s-a născut Ivan prorocul. Nu fiți atât de necăjiți și pe la mine veniți. De-l veți afla undeva pe Iisus sfinția sa, ca și eu să vin înaintea lui să mă închin.
Voi roade vicleantare și că îi vedea închinare, dar dacă vă ce te născocorocești, ce te răzmâneoți pe vornicul Hristos? Vă rog căci așa se cuvine celui ce armata o ține și o cârmuiește și asupra vorbii se silește, ca oricine să știe că sunt cai cu împărăție. Auzi cum ne vorbește, acum ne viclenește, mergi vorbește cu iuțime ceea ce se înfățărnicește de așa în noi lovește. Oi, roade, tu ce gândești despre cele dumnezeiești? Că noi știm destul de bine că la viață tu ești câine. O lună și tu soare, fie-ți mie ajutătoare. Uite soare până vezi de capul rătez. Te rog sabie o leacă, să sar puțin tel din teacă, ca pentru această frice să tai capul acestui cervice. Sperul ăsta ascuțit îți va da ție sfârșit cu vorba ta cea blestemată, ce urâm i aruncată. O lumină socotită și-o inimă răită, Cocine te joci roade, că și inima ta se roade, că și inima ta se roade. Nici o casă nu-și scutită, nici o maică ocolită, toate plâng și lăcrimează și de ciudă sfârșiază, și de ciudă sfârșiază. Căci cu poruncile tale ai umplut țara de jale și toată de lăcrămare, și toată de lăcrămare. Oi, rod vitreage ești, să putezești, să nu te mai pomenești, să nu te mai pomenești. Ce-ai zis, mă, dacă i-ai spus lui Irod despre Iisus? O, frate, am lemnice, tiranie mi-a vorbit, eram gata să mă tai pe aici capul să faia. Să mergem la acea fiară cu mai mare îndrăzneală. Dar ce de ție, împărate, te lauzi că ne vei bate? Zău să te ferească Dumnezeu, să nu scoți sabia din teacă sângere să ți-l văd pe vatră. De ce cu celălalt n-ai mers? De ce nu te-ai dus în lume să nu-ți mai aude nume? Atât tu să mai fii pe pământ, să te mai ții, să mai trăiești și rod viclean ce e. Căci mie acum nu mi-este frică, ca și eu armată mică. Eu și cu aceștia doi suntem gata de război. Numai ceva ce ne vei face nouă nu ne place. Acum cu acest cuvânt te o șterge de pe pământ și locul de sub tine va plânge, vom vedea cine va învinge. Dar tu cine te sprijinești, craia mărâcei? Sabia din teacă scoate, ți-o-i plătea tale toate. Tu-i cionta și al tău crai, amărâtule de crai. Of, și al meu chin, că slugile nu mai vin să stâmpere și al meu chin. O, ce nebunie și ce tiranie, unii o viclean, graiul cel tiran, unii o viclean, graiul cel tiran. Oastea și-o trimite, pruncii de ucide, de 2 ani în jos, crezând pe Hristos, de 2 ani în jos, crezând pe Hristos. Mai celor nu plângeți, pieptul lumii îl frângeți, pruncilor muri și s-or preamări, pruncilor muri și s-or preamări, și-al sufletele s-or preface stele, lumină frumos, calea lui Hristos, lumină frumos, calea lui Hristos. Hai căci în mâna mea ai venit, eu jucat cum am gândit că tu pe Iisusul El și pe El te vestești. Tu să știi aceea bine că El este Domn peste tine. Ei, că știu eu bine ce-ai lucrat, deși norii vor lăcrima. Poruncii la ostași prin moarte să facă pași. Vino, vino, oaste mare, să dau o poruncă tare. Deodată grămadă de săbi la miliade, ca să facă o vitegie să tai fruși peste 1000. Și în această groaznică bătaie și pe Iisus să-l taie. Haideți, frate, să-l căutăm, haideți, frate, să-l căutăm, prin cetate să umblăm, prin cetate să umblăm. Noi de-acasă am dormit, noi de-acasă am dormit, iată noi ce-am auzit, iată noi ce-am auzit, că-ntr-o peșteră
zadar să fie, și acum zadar să fie, a noastră călătorie, a noastră călătorie. Trai de mine joc câțiva și pe la mine nu se Dar și va. pe mine mă prinde minunea cătumnicul și dălăciunea. Dar ce te vei face dacă trăiești să te face? De mine ușor va fi așa că toți prunci se ia. Tăiere, glasnică tăiere. Să nu fie tăiere, să fie numai o părere. Sfatul meu acesta este să te lași de această poveste. Porunca împărătească trebuie să se împlinească. Ordinea de ordine să fie la armată împărăție. Și cu aceste toate și tu vei primi o moarte. Vai mie ce mi-ai grăit, Irod, tiran câmpiș, cu câine și om rău, dușman mare al lui Dumnezeu. Din cer piatră pucioasă, cu foc pe ale tale oase, cerul să te prăpădească, îndată să te trăznească, vântul să te apuce, în văzduh să te arunce. Acum tu să plesnezi, nu te mai pomenești, căci tu câine și om rău, vrei să omori pe Fiul lui Dumnezeu. Veniți oameni din fiecare parte, apucați pe acești trei crai în lanțuri să legați, scoțându-i afară, bătându-i cu mare o cară. Dar voi cine sunteți? Din ce parte aveți voi la Paște? Cu Hristos și aveți de-l purtați de colo în coace. Care este numele vostru și ce căutați pe pământul nostru? Eu sunt îngerul lui Dumnezeu, ascultați ce vă spun eu, să nu dați în cetate și să dați în alte parte. Căci roși a pus din rău să-l omoare pe Fiul lui Dumnezeu. Dacă nu mai credeți pe mine, iată steaua care vii. Ne vrem de la tine a ști cine te numești a fi, să ne spui mai întâi de cel ce ne-ai vorbit. Eu sunt îngerul marelui Sfas, am fost la voi în au, să vă dau voi această minune nouă. Trei crai, unde mergeți? Mergem la Miflaim, ne închinăm cu darul, ne întorcem, ne închinăm cu darul, ne întorcem, lui Hristos îi aducem, smirnă și tămâie, și au lămurit l-om dărui, și au lămurit l-om dărui. Dacă sunteți crai vestiți, pe nume cum vă numiți și pe Hristos cu ce îl dăruiți? De vrei roade să știi, noi suntem crai cei trei, eu, astronom Valtezar, Melchior și cu Gașpar. Ne duce lui Hristos, dar aur, mirnă și tămâie, vești pomenire să fie. Dar dacă tu ne ispitești, spune ce crai mare ești. Eu sunt Irod împărat, care pe cal am încălecat. Sabia în mână am luat și în Viflaim am intrat. 14.000 de prunci am tăiat, toți copii măruți de 2 ani și mai în jos, vrând să-l tai și pe Hristos. Crailor, cum vă numiți? Fiilor, nu ți-a zis și numele lui nimic. Eu Melchior mă numesc. Eu Melchior mă numesc, cu aur îl dăruiesc, cu aur îl dăruiesc. Eu astronom Valtezar, Eu astronom Valtezar, Milă-i adunului dar, Milă-i adunului dar. Numele meu e Gașpar, Numele meu e Gașpar, Tămâie-i adunului dar, Tămâie-i adunului dar. Aur, smirnă și tămâie, aur, smirnă și tămâie, pomenire să fie. A lui Irod Viteșug, văzuta și Dumnezeu, căci pentru aceea și-a trimis îngerul său să ne facă înștiințare pe această cale. Să mergem la țara noastră, iar Irod supărat când s-a văzut, căci Hristos din fecioară s-a născut, născut de săracul, supărat împăratul. Irod, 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 și norocul să-l căutăm, pe Irod să-l aflăm, să-l omorâm, să-l omorâm. Noi dorim ca să vă fie la mulți ani cu bucurie și dorim să aveți noroc de nașterea lui Hristos. Muzica? Coborât la cobor,
și frumoasă a venit la dumneavoastră în casă. Trecui colea pe pârleaz, sări un câine vrea să-l muște pe popa de obraz. Mai văzui și o rață albă, să o pun la popa în barbă. Și un purcel frit, să trag cu el pe suflet. Criță în roțul și în dungă, că cu sport popa la fungă. Popa la Revan! Pentru crai, ca să se știe, gazda noastră a dat 150 de rom.